Dumitru Hurubă, unul dintre cei mai cunoscuți și apreciați scriitori ai județului Hunedoara, a fost sărbătorit de către Biblioteca Județeană Ovidiu Însușanu Hunedoara Deva la împlinirea a peste 5 decenii de activitate literară și peste 80 de ani de viață. Evenimentul intitulat Dumitru Hurubă, cărturar și om de spirit, a avut loc ieri la Simeria, în orașul său de suflet, unde s-a retras. Evenimentul a fost dedicat îndrăgitului scriitor, care la 26 octombrie împlinește 8 decenii de viață și s-a dorit un emoționant semn de apreciere și afecțiune față de unul dintre cei mai remarcabili scriitori din județul Hunedoara. Înconjurat de prieteni, de numeroși confrați din lumea literară hunedoreană și din țară, îndrăgitul scriitor este sărbătorit astăzi pe măsura talentului său deosebit și așa cum merită contribuția sa importantă adusă literaturii române. Devenit de-a lungul la peste 5 decenii de activitate literară, unul dintre cei mai importanti și mai apreciați scriitori, Dumitru Hurubă a fost întotdeauna o prezență activă în peisajul nostru cultural. Observator atent și pertinent al realităților din societatea noastră, a publicat texte de mare actualitate, scrise cu umor, cu ironie și cu un deosebit simț satiric. E foarte dificil să exprim în vorbe puține și cât mai potrivite tot ce a însemnat Dumitru Hurubă pentru noi, pentru literatura română, nu doar hunedoreană, dar noi ne-am adunat astăzi aici să-i transmitem gândurile noastre bune, să-i urăm ani mulți cu sănătate, viață lungă, prosperitate și multă putere de muncă și să-l asigurăm că opera lui va dăni prin noi, prin copiii noștri, prin nepoții noștri. La mulți ani, Dumitru Hurubă! Devenit de-a lungul la peste 50 de ani de activitate literară, unul dintre cei mai importanti și mai apreciați scriitori, Dumitru Hurubă a fost întotdeauna o prezență activă în peisajul cultural hunedorean. Am publicat niște cărți, vreo 80, am colaborat la tot felul de reviste la nivel național, începând cu România Literară, să zicem, și în continuare. Mi-am văzut de treabă, mi-am văzut de viață, viața mea de om, de constructor de literatură și cât ajutat Dumnezeu să reușesc, m-au acuzat sau m-au obligat să scriu proză umoristică Valentin Silvestru, nașul meu literar, și cât am putut și m-a ajutat Dumnezeu, asta m-am și ținut de sfatul lui și eu zic că am reușit câte ceva. Apoi am avut mentor spiritual pe George Tăpurceanu în ce privește poezia. La poezie am încercat să-l urmez pe Tăpurceanu, că mi-e tare drag. Deocamdată lucrez la o carte pe malul Styx-ului. Niște poezie o să fie. Da. Sau de pe mal de Tix, văzut. Da, cam așa ceva se va numi. Provizoriu așa se numește. E un volumaj de versuri și mai am ceva planuri tot așa, dar nu știu dacă o să mă ajute Dumnezeu să fie bine, să fie sănătate, că celelalte le mai încurcăm, le mai descurcăm, că de obicei ne face rău cu mâna proprie, mai rău decât ne fac dușmanii. La acest eveniment au participat scriitori, oameni de cultură, iubitori de literatură, toți dorind să fie alături de îndrăgitul scriitor într-un moment atât de emoționant. Scriitorii Paulina Popa și Constantin Stancu, nume de referință ale literaturii hunedorene, au moderat cu emoție și bucurie întâlnirea cu confratele lor de breaslă și bunul lor prieten. La final, toți au cântat la mulți ani. Mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani. Dovada recunoștinței și prețuirii pentru tot ceea ce a dăruit scriitorul Dumitru Hurubă este și diploma de excelență pe care Biblioteca Județeană i-a înmânat-o, motivată de o binemeritată recunoștință și statornică prețuire pentru tot ceea ce a dăruit literaturii și culturii hunedorene de-a lungul unei vieți în care a slujit cu măiestrie slova românească.